Ne v-am regăsit la un nou episod din Facem drifturi cu mașini șmechere. Făcui niște drifturi înainte. Ar fi ceva să dăm în sperietoarea de turi. Mamă, deci cum am sărit, am crezut o clipă că sar cu roțile în piață. Da, și m-am răsucit. O băgăm și o să fie o serie foarte lungă. Like. Și să dați multe like-uri. Suntem aici cu fratele Ștefan. Zici și tu, Ștefane, ceva? Salutare toată lumea, eu sunt Ștefan și bine v-am regăsit la un nou episod din Facem drifturi. Suntem aici și cu încă un băiat care a zis un jurământ de tăcere pe tot episodul. De fapt, bă, cine răscuța aia de apă din frigider? Am pus un pic pauză că a venit cineva în vizită și mi-a dat filmare, nu cred. 15 minute mai târziu. Da, o să dăm. Și bine! Cam atât a fost episodul și la revedere! Da, ăsta o să fie sfârșitul. Ștefan o să-l zică sfârșitul. Că nu e cam bine sfârșitul lui. Cum să o facem? Albă sau neagră? Alba. Dă-o naiba de albă. Facem albă. O să schimbăm în curând mașina, dar nu acum. Al doilea episod o să ne vedeți pe noi și pe Ștefan. O să știți la ce canal să vă abonăm. Nu la ăsta. Lumea și la asta, abonați, dați like și un share. O să mai facem câteva drifturi și o să închidem episodul. Păi tu faci episodul în minut? Îi facem acum o pozică frumoasă. Ia. Bum! Asta o să fie poza videoclipului. Run. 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 Bun, am ieșit și este culoarea noastră care a fost la început, gri, că nu-mi place să scriu culorile la început de episod. Este ca și un bug. Mamă! Cum am sărit! Acum trebuie să intrăm printre chestii, nu știu. Și aici o să facem drifturi. Am câștigat o mașină! Episodul următor o să intrăm. Intro o să fie cu mașina aia. Și... Hopa! Mamă! A treia chestie, sau ce-o fi asta? A treia poză. O să fie buguită. Mamă! Încă un drift! Foarte bine! Știi ce încă un drift la tati? Nu-l fac. Nada. Nu vreau. Acum fac driftul pe ce sar cu asta. Taci. Da, nu o să-mi iasă. Vă spun. Sau ba da, bossul! 50! Nu e 50 de bani. Acum mergem direct. Mergem direct. Mergem, dai! Încă un drift în lovitură. Forță! Fratele acolo. Fratele Popic. Am vopsit-o albă, fiindcă e culoarea mea preferată. Să scrieți în comentarii care e culoarea voastră preferată. Wow! Un drift frumos. Și nu știu de ce e lovită.
După cum se vede, nimeni nu este la volan. Așa se vede. Că zici? Întâmnele zis că copiii avea video de volanite. Mamă, deci în tabletul ăla, mamă, mă duc și spart părare. Dar nu mai știu să vorbesc, nume. Mă duc după. Nu. Tablet și... Am fărâmat-o. Mulțumesc, lume. Și să intrați și la Ștefan pe canal, Ștefan Bogdan, să dați un share, un like și un comentariu. Nu share, nu! N-am nevoie. Doar like. Subscribe. Cum vrea el. Pica! Popică, mamă, popică, te omor. Suntem, nici nu știu cât am filmat. 6 minute. Suntem în pielești și tu să zâmbești. Este aici un idiot. Da. Bine, dați-mi unul. A intrat aici mami în cameră. Nu știu de ce am spus asta. Dă-te mă că cade. Mai stăm 2 minute și o să închidem videoclipul. Nu știu de ce îmi dă încărcare aici. Cred că este neablă jocul. Dar e și bun. Ia uitați, fratele, popică cum am dat peste cap și fix în roți. Bun, acum mergem și facem o foto așa de sfârșit și foto va fi în magazin de vopsire. Nimeni n-a făcut asta. Videoclip! Mi-a dat videoclip. Bun, dăm aici. Și o să mergem să facem poza aici. Punem frână. După aceea când o să ieșim. Deci, facem poză. Mergem la volan. Sau ce s-a întâmplat? Nu cred să-mi bag piciorul. Facem așa o poză. Bun! Și cam atâta cu episodul de azi. Sper că v-a plăcut. Dați un share și un like. Pa, pa!